Bun găsit, stimați prieteni! Vă spunem din nou de aici, din Dalul Buciumului, de la Mănăstirea Tuturor Sfinților, care se pregătește și de cele două hramuri. Nu, timpul trece foarte repede. Mai sunt 2 săptămâni până la primul hram, Duminica Sfinților Români. Va fi aici slujbă arhierească. Va participa în al preasfințitul Părinte Teofan, Mitropolitul Moldovei și Bucovinei. Și foarte aproape este și hramul Prodromiței, cel de-al doilea hram în luna iulie. Și vor fi surprize frumoase, cu siguranță ne vom regăsi atunci aici. Continuăm seria dialogurilor noastre de seară, la ceas de mare sărbătoare, la ceas de praznic împărătesc. De fapt, suntem la confluența, nu? Vremea e spre seară de acum. Suntem aproape de cea de-a doua sărbătoare importantă. Astăzi, purgarea Sfântului Duh, rusaliile, cum se mai spune, sărbătorii în popor. De aceea am și spus bun găsit, pentru că, în conformitate cu tradiția noastră, salutul Hristos s-a înălțat, adevărat s-a înălțat, este de la înălțare, nu, Părinte, până la Odovanie, cumva, dar unii o prelungesc și până la pogorârea Duhului Sfânt. Iar mâine este Sfânta Treime, este o rânduială liturgică care spune că a doua zi, după un praznic împărătesc, este serbată persoana principală care a participat la acel praznic împărătesc, cum este de pildă și la Bobotează, a doua zi este Sfântul Ioan. Invitatul nostru din această seară este Părintele Mihai Mărginanu, un prieten al Buciumului, aș putea spune de acum, parohul Bisericii binecunoscutei Biserici Toma Cosma din Iași, dar înainte de a intra în dialog și a vă spune ce v-am pregătit pentru această seară, vă propun să facem o rugăciune și oare ce rugăciune ar fi mai potrivită astăzi, Părinte? Alta nu se poate decât Împărate Ceresc. În numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Împărate Ceresc, Mântuitorule, Duhul adevărului, care pretutindene ești, pe toate ne împlinești, vistierul bunătăților și dătătorul de viață, vino și te sărășuiește pentru noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește bunurile sufletele noastre. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miliește, Doamne miliește, Doamne miliește, Părinte binecuvintează. Binecuvântat este Dumnezeu, Cel ce ne miluiește și ne înțelepțește pe noi cu al Său har și cu a Sa iubire de oameni, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Gândindu-ne noi astăzi, de fapt nu astăzi, ne gândim de vreo 2 zile la tema pe care să o abordăm în seara aceasta, sigur că trebuie să fie legată, era firesc să fie legată de purgarea Sfântului Duh, de Sfânta Treime, și am ales un titlu pe care îl vom explica mai târziu, anume Sfântul Duh, Libertate și Adevăr. Mi-a adus Părintele și mulțumesc foaia duminicală a parohiei Toma Cosma, pe care o găsim de fiecare dată acolo la parohie și este, cred că, și în format și în online. Se poate găsi. Și iată un cuvânt despre pogorârea Sfântului Duh, probabil că este semnat de cine semnează? Subsemnat. Așa, mă gândeam eu, dar acolo am văzut, gata, semnat chiar de Părintele Mihai Mărginanu. Bine ați revenit la Bucium, Părinte! Bine v-am regăsit, salut cu drag pe prietenii Mănăstirii Bucium. E o mănăstire de care mă leagă frumoase amintiri ale tinereții, ale copilăriei mele. O mănăstire în care am cunoscut duhovnici mari, Părintele Ieronim, de care am fost legat, chiar în primii mei ani de preoție, și o mănăstire în care am avut întotdeauna o relație de frumoasă prietenie cu Părintele Hristostom și cu Părintele nostru drag, starețul de acum. Da. Pe mine mă încântă foarte mult faptul că începe să afle din ce în ce mai multă lume de Bucium, e și mănăstirea mea de suflet, recunosc, pe lângă Biserica Toma Cosma, așa cum bine știți. Și povestea cineva recent că
venind de la Alba Iulia, s-a oprit la Mănăstirea Bucium să o vadă, să intre aici, pentru că o știa de la cateheze, de la gândurile noastre de seară. Iată că și online-ul este bun, și online-ul este bun în misiune. Cu atât mai mult cu cât Mănăstirea Bucium a jucat un rol foarte important în viața duhovnicească a Iașului, Da. cunoscut fiind faptul că minunea aceea a realizării icoanei Maicii Domnului miraculoase a fost evidențiată în această mănăstire, care, deși era în vremea aceea să spun, o mănăstire supusă sau dependentă sau subordonată unei mănăstiri de la Sfântul Munte, totuși, ea a reușit să polarizeze în jurul ei foarte multă spiritualitate autohtonă și asta e un lucru foarte important de reținut. Probabil că nu întâmplător, iată că nu ne-am pregătit pentru tema asta, dar cum s-au dus vorbele, în 1871, când a fost dat hramul mănăstirii, hramul tuturor Sfinților Atoniți, apoi în 1971 reconfirmat, și poate că nu întâmplător, poate că datorită acestei spiritualități pe care a marcat-o în urbe, în 1993 a fost dat și hramul tuturor Sfinților Români. Mare binecuvântare să ai ca ocrotitor pe Sfinții Români și pe Sfinții Atoniți. Părinte Mihai Mărginanu, te-am gândit noi să vorbim despre Sfântul Duh, desigur vom vorbi și despre Sfânta Treime și despre momentul acela deosebit al pogorârii Sfântului Duh. Mă întreb oare, Sfinții Apostoli știau că va pogorî Sfântul Duh peste ei, știau când va fi acel moment? Ce le-a transmis Mântuitorul la înălțare? Evident că n-au știut, dar după cum n-au știut foarte multe lucruri, pe tot parcursul activității pământești a Mântuitorului Iisus Hristos, elementul surpriză a fost, să spun așa, o temă predilectă în relația învățătorului cu ucenicii săi. Întotdeauna erau surprinși, erau luați pe nepregătite de evenimentele care se petreceau. A se vedea inclusiv patimile Domnului, în care ei, deși inițial și-au mărturisit un atașament deosebit față de Mântuitorul Iisus Hristos, totuși, la final s-au dovedit a fi luați pe sus de evenimente și au plecat, au dezertat. Păi da, s-a întâmplat chiar din grădina Ghețimanii, când Mântuitorul rămâne singur. Sigur, practic, sigur. Și la rugăciune, de fapt, s-a rămas singur. Sunt limitele noastre, sunt limitele umane. Apostolii nu sunt niște persoane înzestrate cu puteri supraomenești. Ei sunt oameni ca și noi, oameni care au încercat, pe măsura capacităților lor omenești, să înțeleagă. S-a dovedit însă că capacitatea noastră de cuprindere e limitată, nu poate să surprindă. Vedeți, un element extraordinar, surprins în Evanghelia de la Luca, ce relatează despre drumul pe care îl parcurge Mântuitorul Iisus Hristos cu cei doi ucenici ai săi spre Emaus. Hristos cel înviat îi întreabă: ce sunt cuvintele astea care le vorbiți între voi? Despre ce-i vorba? Și ei au început să explice. Din explicațiile lor se înțelege clar că ei aveau toate informațiile. Erau incapabili să lege între ele aceste informații. Da. Ori lucrul acesta cred că a fost și rămâne esențial în a înțelege limitele lor. Ei aveau, învățătorul le-a oferit, le-a pus la dispoziție, de altele le-a și spus, chiar în cuvântarea sa de despărțire: acum nu sunteți capabili să le pricepeți pe toate. De fapt, ei erau oameni simpli, fără prea multă carte, sau fără carte, poate. Unii erau pescari. Da. Știm și din Sfânta Evanghelie că uneori Mântuitorul le vorbea și replica greu cuvânt, cine poate să-l înțeleagă. Deci, practic, era nevoie de venirea Duhului Sfânt care să desăvârșească lucrarea, care să înțelepțească, care să împuternicească. Exact, acesta este. Și Mântuitorul, pentru acest motiv, le-a lăsat un fel de poruncă, zicându-le: voi să rămâneți în Ierusalim
până vă veți îmbrăca cu putere de sus. A fost o poruncă pe care ei au ascultat-o, dar parțial. Pentru că, de fapt, această poruncă interfera cu o altă poruncă sau cu un alt cuvânt al Mântuitorului, care le spune: voi fi înainte de voi în Galileea și acolo mă veți vedea. Și atunci, după învierea din morți a Mântuitorului Iisus Hristos, pe parcursul celor 40 de zile, cât Mântuitorul a stat între ei, marile revelații sau marile descoperiri pe care El le-a oferit ucenicilor, n-au fost decât confirmări ale învățăturii sale, pe care ei nu le pricepeau, dar care, explicate acum de un Hristos care a biruit moartea, căpătau o altă lumină. Ori lucrul acesta le-a creat o cu totul altă perspectivă asupra realității învierii Domnului Hristos și asupra importanței pe care o are propovăduirea Evangheliei, că de fapt propovăduirea Evangheliei era tema pe care le-o încredințase Mântuitorul, mergând învățați toate neamurile, botezându-i în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, zice în Evanghelia de la Matei. De fapt, făcea lucrul acesta parte din planul mântuirii. Putea exista riscul că apostolii s-au dezis, fricoși, s-au ascuns de frica iudeilor. Putea exista riscul ca acel grup să nu mai aibă, al apostolilor, să nu mai aibă foarte coeziunea probabil, lui. dacă ei ar fi rămas doar în Ierusalim, după învierea Mântuitorului Hristos, cu siguranță i-ar fi copleșit presiunea iudaică care s-a exercitat până și asupra ostașilor. I-au mituit și le-au spus: spuneți că a fost furat trupul Domnului Hristos. Dar Mântuitorul Hristos le dă întâlnire în Galileea. Și interesant, pescuirea minunată, pescuirea în care Hristos le spune: aruncați de-a dreapta corăbiei și veți afla că n-aveți, dați-mi ceva de mâncare. N-avem, că n-am prins nimic astăzi. Aruncați de-a dreapta corăbiei și veți afla. Toată această discuție pe care o are cu ei la Marea Galilei arată faptul că ei nu s-au întors doar geografic în Galileea, ci ei au revenit la activitatea lor. Ei au revenit la treabă. Exact. Totul a reintrat într-un anume firesc. Și totuși, sărbătoarea mare a Cincizecimii, care la evrei avea o importanță deosebită, poate o să avem ocazia să stăruim asupra ei, dar sărbătoarea mare a Cincizecimii, de fapt, i-a readus la Ierusalim. Așa cum îi aducea pe bunii evrei, lăsau ale lor, oamenii credincioși, cum și la noi se întâmplă și ar trebui să se întâmple. Oamenii lasă ale lor și în zi de sărbătoare și se îmbracă altfel, se premenesc altfel și merg într-un alt fel de ambient, acela al bisericii, un ambient spiritual, schimbând tensiunile de la serviciu, activitățile și preocupările cotidiene, schimbându-le cu ceva mai înalt. Revenind la momentul înălțării, haideți să spunem încă o dată, am amintit și săptămâna trecută, cine a fost prezent la acest moment extraordinar din planul mântuirii, al înălțării Mântuitorului la cer. Da, vedeți, distanța asta la 40 de zile de Sfintele Paști, de Paștele evreiesc, de învierea Domnului din morți, distanța aceasta de 40 de zile nu făcea parte din pragul sau din limitele sărbătorilor fixate de vechii evrei. Ei veniseră într-adevăr pentru marele praznic al Cincizecimii la Ierusalim, dar Mântuitorul este iarăși cu ei.
El este și în Ierusalim, înviat, arătându-se Mariei Magdalena, arătându-se celor 12 Emaus, cum am spus, arătându-se ucenicilor cu Toma și fără Toma și așa mai departe. Dar li se arată și li se înfățișează și le oferă revelația sau descoperirea sensurilor adânci ale învățăturii evanghelice în contextul vieții cotidiene pe care au petrecut-o în Galileea. Au revenit la 40 de zile în Ierusalim pentru a se pregăti pentru acest praznic al Cincizecimii, după cum relatează evanghelistul Luca. Ei, acolo, pe muntele Eleonului, muntele Măslinilor, din preajma Ierusalimului, care era la distanță cale de o sâmbătă, spune Evanghelia, adică la circa 1 kilometru și ceva, vreo 2000 de pași, asta era calea sâmbetei, stabilită prin scrierile talmudice. Acest drum pe care l-au făcut ei din Galileea până la Ierusalim s-a încheiat și în care pe drum i-a însoțit Mântuitorul Iisus Hristos, căci ei au venit, spune Evanghelia, la muntele unde le poruncise Iisus, au venit pe muntele Măslinilor, acolo Mântuitorul Iisus Hristos i-a binecuvântat. Și pe când îi binecuvânta, s-a înălțat la cer. Spune capitolul 1 din Cartea Faptele Apostolilor că pe când se înălța la cer îngerii Domnului, s-au arătat ucenicilor. Erau cei doi îngeri. Cei doi îngeri. S-au arătat ucenicilor și au întrebat, ce mai stați, ce priviți în sus, ce așteptați? Cum îl vedeți că s-a înălțat? Așa o să vină înapoi. Nu-i nimic. Distanța aceasta imensă de la pământ la cer, de la temporal la veșnicie pentru noi, este o distanță foarte mică pentru Dumnezeu. Cum l-ați văzut că s-a înălțat, El va reveni. S-a arătat așadar ucenicilor, conform tradiției, pe muntele Măslinilor, erau împreună cu ucenicii, cei 12, nu era departe și Maica Domnului, există chiar niște și mărturii. încântările bisericii. Și încântările biserice și mărturiile, să spun, paleografice care ne încredințează de aceasta, dar acolo, la muntele Măslinilor, după înălțarea Domnului, s-a pus problema ce facem să completăm numărul 12. De ce era important să fie 12 ucenici ai Domnului și să nu rămână 11, să rămână incomplet numărul? Pentru că Mântuitorul Iisus Hristos... Pentru că Iuda nu mai era. Deci Iuda nu mai era, 11. da, rămăseseră 11. Ei, Mântuitorul i-a răspuns lui Petru, care i-a adresat o întrebare foarte interesantă, o întrebare, aș spune, cu iz specific evreiesc, comercial. Doamne, noi am lăsat toate și ți-am urmat ție. Ce va fi nouă? Noi ce o să câștigăm din acest lucru? Și Mântuitorul le spune, voi veți sta pe 12 tronuri, judecând pe cele 12 seminții ale lui Israel. Făgăduința deci trebuia să mai vină cineva. Automat, ei au avut această purtare de grijă. Dom'le, ce ne facem că vine vremea când o să ajungem în momentul respectiv și rămâne o seminție incompletă. Era nu atât o dorință ca să găsească un substituent pentru Iuda, ci era de fapt o responsabilitate de a asigura ceea ce Mântuitorul le-a încredințat. Și pentru acest motiv, relatează capitolul 1 din Cartea Faptele Apostolilor, ei s-au adunat, cei 12, împreună cu circa 120 de frați, care au fost prin preajma Mântuitorului Iisus Hristos și au votat. Și la vot a ieșit Matiaș, care a și fost considerat în numărul celor 12. Am întrebat de multe ori, Părinte, dacă tot a venit vorba de Iuda, oare ce ar fi fost dacă, după ce l-a vândut pe Mântuitorul cu cei 30 de arginți, după ce și-a dat seama ce a făcut,
și ar fi cerut iertare, s-ar fi pocăit. N-ar fi fost nimic. Nici s-ar fi socotit. Mântuitorul s-a rugat până și pentru cei care îl chinuiau. Deci e foarte ușor de intuit că nemăsurata, nemărginita iubirea lui Dumnezeu ar fi primit pocăința Lui, dorința Lui de a fi iertat și stăruința Lui în a se schimba, pentru că până la urmă Dumnezeu așteaptă de la noi nu să ne cerem iertare pentru ce am greșit, ci să schimbăm ce am făcut cu altceva mai bun. Da. Așadar, a fost înălțarea, un nor l-a luat de la ochii lor. De fapt, de multe ori Dumnezeu vorbește omului din nor, care are sarcina de a și ascunde, dar a și arăta prezența lui Dumnezeu. Ei merg în Ierusalim și vine sărbătoarea Cincizecimii, o sărbătoare importantă pentru iudei, foarte importantă. Era Ierusalimul plin. În momentul pogorârii Duhului Sfânt peste apostoli care se aflau în casa aceea în care erau, Ierusalimul era plin. De ce? Ce era cu această sărbătoare deosebită pentru iudei? Era o sărbătoare considerată între polii spirituali ai trăirii religioase evreiești. Sărbătoarea în sine avea o dublă semnificație religioasă. Aducerea aminte în legătură cu legământul pe care Dumnezeu l-a încheiat cu Moise pe muntele Sinai, respectiv acea încredințare a tablelor legii, a ceea ce Dumnezeu dorește ca omul să împlinească. E interesantă ideea aceasta de legământ. Și sărbătoreau acest moment nu ca pe un moment aniversar, ci ca pe un moment, să spun așa, de introspecție, cât din prevederile legământului le mai împlinesc și eu astăzi. Exista și o a doua semnificație religioasă, aceea a reînnoirii, să spun, legământului, care face aluzie către prorocii Vechiului Testament, prin care Dumnezeu de multe ori a îndiguit comportamentul, uneori irresponsabil, alteori păgân, să spun așa, al poporului, lipsit de credință, și prin proroci i-a îndiguit. Era acea înnoire a legământului. Deci ei sărbau, din punct de vedere religios, legământul și înnoirea legământului. Dar e mai interesant că acestei sărbători religioase îi era asociat un gest cu totul, aș spune, diferit de ritualul evreiesc. Era sărbătoarea la care se aducea jertfă, pâine. La evrei, era și ca o mulțumire pentru recoltă. Jertfele se aduceau în general prin suprimarea unei vieți. A vieții a unui miel, unui porumbel, 2 pui de turturea sau, știu eu, un țap și așa mai departe. Toate aceste jertfe aveau menirea de a arăta omului care venea pentru ispășirea păcatelor sale să aducă aceste jertfe la templu, îi arăta omului că păcatul are un preț. Sfântul Apostol Pavel avea să spună mult mai târziu, plata păcatului este moartea. Deci, practic, noi vorbim de moarte ca de un eveniment. Moartea nu e un eveniment, moartea este un proces. Ne omorâm progresiv, punct cu punct, prin fiecare păcat pe care îl facem. După cum înviem, câte puțin, de fiecare dată, atunci când ne pocăim, atunci când ne apropiem de Dumnezeu, atunci când ne rugăm. Viața noastră e moarte și înviere, e un fel de sinusoidă. Dacă avem mai multă înviere în noi, atunci viața ni se prelungește. Dacă avem mai multă moarte în noi, atunci viața noastră, prin păcate, viața noastră riscă să se scurteze. Ori,
această jertfă pe care spuneam că era diferită, jertfa adusă de credincioșii evrei, jertfa de pâine, acea primiție era de fapt din primele roade ale țarinii. Primele roade ale țarinii le aduceau lui Dumnezeu, în semn de recunoștință, că Dumnezeu ne-a dat ploaie la bună vreme, ce frumos plouă afară. Da, exact, da. Dumnezeu ne-a dat ploaie la bună vreme, ne-a dăruit Dumnezeu timpuri favorabile și iată pământul a rodit. Fiecare roadă e un miracol, noi luăm ca firesc. Dar ce e foarte important la această sărbătoare, și cred că aici poate ar fi bine să medităm, e faptul că ei era lipsită manifestarea lor, această jertfă de aducere de pâine, era parcă lipsită de comportament, să spun, cumpătat, controlat. Serbarea Cincizecimii se făcea cu mare alai, cu dans, cu bucurie, cu manifestări la limita exuberanței în curtea templului. Oamenii se bucurau de Dumnezeu. Eu cred că aici avem mult de învățat de la ei, pentru că noi nu ne mai bucurăm de Dumnezeu. Spune-i, vorbește unui creștin astăzi și spune numai cuvântul Dumnezeu și deodată îl vezi că se crispează, se blochează, începe să se gândească la nevoile lui, da, Dumnezeu nu m-a ajutat, m-ar putea ajuta. Începe o atmosferă de aceasta tânguitoare sau o atmosferă de revoltă. Da, Dumnezeu nu m-a ajutat, nu mi-a făcut și așa mai departe. Ei, până și sentimentul acesta de pietate, și nu am să înțeleg de ce, are un puternic conținut de pesimism. Iată, evreii, vechii evrei, aveau rânduit prin această sărbătoare un moment de a te bucura în Domnul. Deși noi avem frecvent în cântările noastre, veniți să ne bucurăm de Domnul. Săltați și bucurați-vă! Avem atâtea și atâtea formule prin care biserica ne cheamă să ne bucurăm de Domnul. Noi nu știm să ne bucurăm de Domnul, trebuie să ne învățăm acest lucru, nu neapărat întorcându-ne la practicile de odinioară, dar sunt sigur că avem atâtea resurse să ne bucurăm de Domnul și noi astăzi. Priveam imaginile de la venirea luminii la Ierusalim. Vedeți, sunt care într-adevăr se bucură. E o bucurie de asta extrovertită și, mă rog. Atunci spuneam că Ierusalimul era plin de oameni, mulți erau plecați de multă vreme din Ierusalim, prin toate părțile lumii de atunci. Să nu uităm că Sfânta Scriptură a trebuit să fie tradusă în limba greacă, limba Imperiului Marelui Alexandru, nu? Vestita Septuaginta, tradusă de cei 70 de înțelepți care cunoșteau foarte bine și limba greacă, și limba aramaică, și limba ebraică, e text de bază pentru biserica astăzi. Deci Sfânta Scriptură, Vechiul Testament, cât era atunci, fusese tradus, mă rog. Mulți dintre iudeii care veneau atunci în Ierusalim, se spune că aveau nevoie de tălmaci, că nici nu-și mai cunoșteau bine limba neamului. Și atunci, în ziua Cincizecimii, la ceasul al 3-lea din zi, nu? Cam ora 9 ar fi la noi, un vuiet ca de vânt la casa unde se aflau Sfinții Apostoli. Ce s-a întâmplat atunci? Da, spune, s-a produs o suflare de vânt, un vuiet și o suflare de vânt care vine repede și dintr-o dată asupra apostolilor au coborât limbi de foc, limbi ca de foc, care i-au învăluit și care i-au transformat profund. S-au trezit dintr-o dată vorbind limbi străine. Cred că fenomenul acesta al vorbirii în limbi străine ar putea constitui elementul fascinant al sărbătorii, pentru că și atunci și astăzi, atunci când cineva vorbește
o altă limbă, te impresionează. O, ce bine vorbește germană, o, ce bine vorbește franceză. Uite că știe, se înțelege cum francez. Există acest element, să spun, fascinant. Și a funcționat și pe vremea aceea, pentru că ei au fost, spune Cartea Faptele Apostolilor în capitolul al 2-lea, au fost impresionați, zice, cum de putem noi să înțelegem ceea ce vorbesc acești iudei? Cum Cei de noi, care ascultau. Cei care erau. Că practic, cine erau? Erau mulți oameni veniți din multe părți la Ierusalim, veniți pentru a participa la sărbătoare. Erau și de alte naționalități, dar marea lor majoritate erau fie dintre evreii care se aflau în diaspora, fie dintre prozeliții evrei care veneau din diverse părți, veneau la Ierusalim pentru importanța acestei sărbători. Ori această capacitate a lor de a vorbi i-a fascinat și atunci, fascinează și acum, dar cred că sensul care ar trebui să-l pătrundem, cercetând cu mintea ceea ce s-a produs atunci, ar trebui să oprească asupra ideii focului. Care nu mistuia. Limbi de foc. Ne aducem aminte că odinioară Dumnezeu s-a arătat lui Moise în stâlp de foc, care nu se mistuia. Deci era un alt fel de foc. Ori limbile de foc, aș îndrăzni eu să spun, nu se referă la capacitatea de a conversa într-o altă limbă decât cea nativă. Se referă la cu totul altceva. Și arată mai departe capitolul al 4-lea din Cartea Faptele Apostolilor că, de fapt, investitura lor nu a fost prin oferirea capacității de a comunica în alte limbi, ci asta a fost suportul pentru a putea merge să propovăduiască la toată lumea. Ori, limbile de foc trebuie să se refere, sau ar trebui să le privim, ca o investitură sau ca pe o potențare superioară a capacității omului de a comunica pe Dumnezeu oamenilor. Că asta a fost practic și asta dă greutate și frumusețe sărbătorii pogorârii Duhului Sfânt. Duhul Sfânt a lucrat de data aceasta din interior spre exterior, chiar dacă gestul sau fenomenul s-a produs din exterior spre interior. Au venit limbile de foc, dar ei din interior s-au trezit vorbind alte limbi și vorbind despre Dumnezeu. Nu simplă conversație. Deci aici e foarte important. Duhul Sfânt ne investește și ne sprijină pe fiecare dintre creștini, că noi toți suntem purtători ai acestor limbi de foc prin Sfintele Taine. Sfintele Taine sunt momente în care Duhul Sfânt pogoară asupra creștinului. Corect. Și acest lucru ne responsabilizează, ne angajează spre a vorbi oamenilor mai mult despre Dumnezeu. Dacă vorbim de șertăciuni, o datorie a fiecăruia dintre noi. Irosim muniția. De fapt, Părinte, ca să înțelegem să înțelegem foarte bine ce s-a întâmplat atunci. Sfinții apostoli, temători, ascunși de iudei, oameni simpli, fără prea multă carte sau fără carte, cum spuneam, devin siguri pe ei, devin curajoși, înțeleg ceea ce vor să transmită. Nu e o înțelegere doar de suprafață, să privim cuvântul Sfântului Apostol Petru, care se păstrează în Faptele Apostolilor, nu? Este cuvântul unui teolog acolo, nu este cuvântul unui om simplu. Da? Deodată Petru a fost însuflețit și a transmis acest cuvânt. Ei, știți ce mi-a atras atenția în mod deosebit dacă citim cu atenție Sfânta Scriptură? După cuvântul înflăcărat al Sfântului Apostol Petru, după pogorâre, s-au botezat, să nu greșesc, 3.000 de oameni. Prima comunitate creștină. Acei 3.000 de oameni nu erau, indiferent cât de plin o fi fost Ierusalimul atunci, nu erau adunați în jurul casei că nu mai încăpeau în Ierusalim. Când a venit vuietul ca de vânt, când au coborât limbile,
oamenii aceia, ăsta a fost auzit cu siguranță și au dat seama că în casa aceea se întâmplă ceva. Corect? În momentul în care a ieșit Sfântul Apostol Petru, el a fost primul care a vorbit mulțimilor. Darul acesta al glosolariei, erau acolo din toate neamurile pământului, din toate limbile posibile. Și practic Petru le vorbea și fiecare înțelegea în limba lui. Corect? Darul glosolariei, traducerea simultană, cum i-am zice noi în termeni moderni. A fost o harismă a Duhului Sfânt acolo. Da, a fost de fapt, aș îndrăzni să spun, o dublă revărsare a Duhului Sfânt. Pentru că, pe de o parte, le-a oferit capacitatea de a exprima în alte limbi adevărurile pe care le-au trăit și le-au primit ca adevăruri revelate, dar de cealaltă parte i-a potențat și pe ascultători. Da. Pentru că poți vorbi, și asta o experimentăm, o experimentăm noi în viața de fiecare zi. Român cu român vorbim și nu ne înțelegem. Adică poți să exprimi niște lucruri, iar interlocutorul tău să nu le primească, să nu fie de acord. Și dacă citim atent, vom vedea că Sfântul Apostol Petru, în cuvântarea sa, de fapt a fost critic la adresa ascultătorilor. Și numai dacă ne aducem aminte de Sfântul Pavel din Areopag, care începuse să le vorbească, ce am să vă spun și despre un alt zeu și despre așa, încercuse să le facă, despre asta ne vorbește altă dată, când au ajuns să le vorbească despre învierea Dumnezeului în care credea Pavel. Oamenii repede se dispersează, ori aceia au rămas acolo. Eu aș face un scenariu care este foarte important și care vorbește de fapt despre viața bisericii noastre. Spune evanghelistul Luca că după moartea pe cruce a Mântuitorului Iisus Hristos, văzând fenomenele care s-au petrecut, întunecarea cerului, cu tremurul și așa mai departe, sutașul a exclamat, cu adevărat, Fiul lui Dumnezeu a fost acesta. Iar cei care strigaseră, zice Evanghelia, s-au întors înapoi în cetate, bătându-și piepturile lor. Noi ne grăbim să facem niște acuze, foarte ușor putem acuza, dar oamenii aceia au fost victima unei manipulări de moment și după aia au regretat, s-au întors înapoi bătându-și piepturile lor. Ori, semn de părere de rău. Semn al unei păreri de rău cumplite. Ei, se pare că mulți dintre cei care și-au bătut piepturile atunci se aflau acum în preajma apostolilor. Pentru că, hai să facem o statistică. Din cei 3000 de oameni care au fost și s-au botezat și l-au ascultat pe Sfântul Apostol Petru și urmare discursului său, urmare predicii sale, s-au botezat. Dacă ne raportăm statistic asupra lor, câți la sută dintre ei erau, să zic, venetici, veniți din alte părți, și câți erau localnicii care strigaseră răstignește-l? Cred că mult mai mulți erau cei localnici. Că așa cum se întâmplă la orice manifestare, există o proporție consistentă a localnicilor care atrage în jurul lor participarea celor mai de aproape sau mai de departe de cetate. Se întâmplă și la noi, la Sfânta Parascheva. Nu putem spune niciodată că nivelul sau numărul celor care vin din alte părți să se închine la Sfânta Parascheva e mai mare decât numărul localnicilor. Noi, localnicii, dăm greutate și frumusețe sărbătorii prin evlavia noastră, prin ceea ce arătăm lumii, prin manifestarea noastră, prin credința noastră, prin evlavia noastră. Ori acolo, la Cincizecime, s-a produs acest vuiet care ușor a putut fi
depistat, să spun așa, căruia i-a putut fi depistat cu ușurință epicentrul, respectiv casa în care Era erau adunați altceva, apostolii, era ceva i-a din- atras da. ceva. Ori oamenii aceia au venit acolo și Petru a început să le cuvinte, să le ține cuvânt. De 2 ori în cuvântul lui Petru le spune: Hristos pe care voi l-ați răstignit, Hristos pe care voi l-ați condamnat. Când le spune așa ceva, e clar că oamenii aceia ar fi putut să se simtă ofensați, să întoarcă cu spatele și să plece. Au rămas. De ce au rămas? Pentru că se pocăiau profund pentru ceea ce greșiseră. Spunem că atunci s-a întemeiat biserica și nu greșim, pentru că asta a fost de fapt prima comunitate. Dar cine a fost în prima comunitate a bisericii? O seamă întreagă de oameni care îl condamnaseră și care strigaseră: răstignește-l. Ăștia erau păcătoșii. Spun asta pentru că, din păcate, funcționează în biserica noastră astăzi aceste tendințe de a transforma biserica într-un fel de club elitist al oamenilor cu merite deosebite și dacă nu face ceea ce e strict după regulă, e compromis, e eretic, condamnă, nu se dă înapoi nimeni să condamne până și pe ierarh. Și pe ierarh îl condamnă, că nu e eretic. Pentru că nu face cum știu eu că trebuie să facă. Cine e fără de păcat? Deci, nu, dar aici e surprinderea. Biserica, de fapt, este o adunare a păcătoșilor care vor să se îndrepteze. Pentru ei a rostit Mântuitorul Iisus Hristos acea pildă a vameșului și fariseului. Vameșul era undeva decăzut, fariseul era undeva foarte înalt. Pilda nu spune că vameșul s-a întors de la templu mai sfânt decât fariseul. N-avea cum, ăla era un om, era elita morală, ăla era un om deosebit. Ci spune clar, s-a întors mai îndreptat. Asta e biserica. E locul în care vii bun, rău, mai păcătos, mai puțin păcătos. Cum vii. Important este ca din experiența comunității eclesiale să te întorci mai îndreptat. Nu să-i condamni pe alții, nu să îi defaimi pe alții, așa cum a făcut-o fariseul din pildă. Ori asta a fost comunitatea care a avut, să spun așa, cheagul primei structuri bisericești. Oameni care păcătuiseră, l-au condamnat pe Mântuitorul Hristos, l-au strigat: răstignește-l. Erau acum acolo, au primit observația de la Petru și au primit-o cu nu ca pe o observație asupra căreia trebuie să reflecteze. Nu, ei, după ce i-a acuzat Petru, ei i-au și-au adresat întrebarea: și cu ce să facem? Noi vrem să schimbăm ceva. Noi de-aia am venit aici. Nu am venit aici să ne admirăm unii pe alții cât suntem de credincioși, evlavioși, isteți și așa mai departe. Am venit să ne schimbăm. Ce să facem? Și Petru le-a cerut: botezați-vă, pocăiți-vă și botezați-vă. M-am gândit, să știți, de multe ori la lucrul acesta. Acolo a fost clar situația de manipulare a maselor, cum am zice noi în termeni moderni. Intră Mântuitorul în Ierusalim, Osana, bine este cuvântat cel ce vine într-un numele Domnului. Bun, dincolo de firea schimbătoare a omului, că putem vorbi și de lucrul acesta, ei așteptau un eliberator, un bărbat. Răstignește-l, răstignește-l. Când și-au dat seama, într-adevăr, s-au întors și își băteau cu pumnii piepturile lor, semn de părere de rău. Într-adevăr, și foarte bine ați precizat lucrul acesta, când vine omul și îți spune în față: tu l-ai răstignit, păi te superi și pleci. Doar dacă... Sau te dezvinovățești, sau găsești explicații. Care ar făcea când e acuzat? Am făcut-o. Bun. Și acum ce să fac? Și acum ce să facem? Într-adevăr, așa este. Când s-a întemeiat biserica? Fenomenul acesta al pogorârii Duhului Sfânt, care s-a petrecut acolo, la Ierusalim, de fapt a adus o transformare a societății în ansamblul ei. Pe de o parte,
i-a transformat pe apostoli. Le-a dezvoltat consistent capacitatea de comunicare, nu numai în limbi străine, ci de a comunica revelația lui Dumnezeu. Figurile de stil pe care le găsim în scrierile Sfântului Ioan, epistole Sfântului Ioan, în Evanghelii, Au făcut învățătura accesibilă, cu altă toate formă. arată că ei fuseseră niște oameni simpli, niște pescari. Ei n-au avut contact cu literatura, cu cultura și religia în sensul savant, ci doar la nivelul, să zic așa, a omului care experimentează și practică cu bun simț niște prevederi religioase. Ori, pe de o parte, pe de altă parte s-a constatat, s-a văzut clar că nu doar capacitatea de a vorbi li s-a dezvoltat, ci dintr-o dată au devenit curajoși. Ei care nu ieșeau din casă, doar Toma e singurul care a ieșit din casă. Ăsta era și mai curajos, așa, de asta și-a și permis să fie mai dezvolt, ca să zic așa, în raport cu ei, atunci când i-au spus că au văzut pe Domnul. Stai o leacă, eu trebuie să Tot din am eu planul experiență. mântuirii facea parte și Da, asta. sigur. Pentru că, de fapt, Toma necredinciosul, cum îi spunem noi, în limbaj popular, a făcut mărturisirea aia de credință fantastică. Domnul meu și Dumnezeu. Nu întâmplător au fost toate lucrurile astea. Până nu voi pune degetul meu și nu voi vedea, nu El voi nu crede. confirmă învierea, el mărturisește dumnezeirea. E foarte interesant. Nu știm s-a atins sau nu s-a atins. Mai degrabă nu s-a atins pentru că Mântuitorul îi spune, zice, pentru că m-ai văzut, Toma, ai crezut. Nu îi spune pentru că te-ai atins de mine, pentru că m-ai văzut, ai crezut. Și atunci sugerează mai degrabă că poate nici nu s-a atins de Mântuitorul Hristos, dar exclamația lui Domnul meu și Dumnezeu meu a fost iarăși curajoasă. Deci spuneam, ucenicii stăteau, ei care erau niște fricoși, dintr-o dată s-au trezit curajoși. Nu s-au mai temut deloc, n-au mai avut nicio reținere. Unde au fost duși? La judecată. Sunt situațiile relatate de Cartea Faptele Apostolilor. Ei mărturiseau cu curaj și arătau, noi nu contrazicem Scriptura. Noi nu contrazicem legea, ci noi doar venim și arătăm sensul adevărat de înțelegere a revelației, sau mai bine zis, ceea ce vrea Dumnezeu să înțelegem din lege. Pentru că, vedeți, legea veche era o lege prin care Dumnezeu a coordonat, să spun așa, gândirea umană spre a nu abandona credința în singurul și adevăratul Dumnezeu. Uneori prin evenimente dramatice, alteori prin revelații de moment, alteori prin proroci, dar în permanență Dumnezeu a făcut-o pentru a-i păstra în credința autentică, să nu abandoneze credința. E un crez al lor, chiar și unele războaie sunt purtate tot pentru a nu-și compromite credința. Ori Noul Testament, ceea ce ne lasă Mântuitorul Iisus Hristos, dă un alt sens, o altă direcționare credinței. Din Vechiul Testament putem înțelege în mod eronat și simplist că tot ceea ce Dumnezeu ne cere să credem nu are o finalitate. Din Noul Testament vedem clar că tot ceea ce Dumnezeu revelează omului are o finalitate, iubirea. Aici este cum Dumnezeu, să vă iubiți unii pe alții cum eu v-am iubit pe voi. Spune clar Mântuitorul Iisus Hristos ucenicilor. E o finalitate pe care o are în vedere inclusiv acest moment al pogorârii Duhului Sfânt. Pentru că avea să spună mai târziu Sfântul Apostol Pavel, consemnat în capitolul al 12-lea din Epistola 1 către Corinteni, spune Sfântul Apostol Pavel, unora le-a dat Dumnezeu darul vorbirii în limbi, altora darul prorocii, dar interesant că prorocia și vorbirea în limbi sunt puse chiar la urmă, arătând prin aceasta că nu astea pot să fie un scop prin care să-ți arăți valoarea ta de credincios.
Unul le-a dat răbdare, altora, în fine, sunt enumerate darurile Duhului Sfânt. Ori, la sfârșit spune, dar toate astea vor înceta. Toate astea au o finalitate, nu. Astea sunt mijloace. Vorbirea în limbi, prorocia, darul facerii de minuni, darul tămăduirilor, toate astea vor înceta. Astea au finalitate în timp. E ceva ce trece această limită. Și dezvoltă în capitolul următor, al 13-lea, acel imn al iubirii, în care arată că, de fapt, iubirea rămâne. Zice, iubirea nu cade niciodată, dragostea nu cade niciodată. Deci avem o finalitate, postim, ne rugăm, îngenunchem, facem asceză, ne smerim, toate, dar astea, dacă nu rodesc iubire în noi, povestim. Părinte, mă tot uit așa cu regret la ceas, nu-mi dau seama când a trecut această oră. E o listă lungă de invitați, dar cred că o să veniți mai des la Buciu. Mă mărturisesc că am ajuns abia la jumătatea întrebărilor pe care mi le propusesem, totuși câteva o să vi le adresez cu rugămintea de a da răspunsuri scurte. Și mă leg și de ce ați spus dumneavoastră acum. Întrebare, provocare mai degrabă. Pot să-l iubesc pe aproapele meu care nu mă iubește pe mine? Păi sigur că da. De-abia aici e exercițiul iubirii. Exercițiul iubirii începe din momentul în care poți iubi pe cineva care nu te iubește. Asta este examenul iubirii. Iubiți pe vrăjmași. De aici începe iubirea. Că în rest, așa, dacă iubiți pe cei ce vă iubesc, ce răsplată puteți avea? O spune Mântuitorul Hristos, nu o spun eu. Deci, dacă faceți bine celor ce vă fac bine, nu aveți niciun folos. Adică e o chestiune de comercial, o chestiune negustorească. Ori examenul iubirii începe din momentul în care înțelegi că cineva ți este ostil și tu trebuie să-l iubești așa cum e. Și răsplata vine, cu siguranță. Vine cu certitudine. Chiar în relație cu tine însuți. Unde poate fi găsit în Sfânta Scriptură cuvântarea lui Petru? Da, în capitolul al 2-lea din Cartea Faptele Apostolilor, chiar ar fi interesant să fie citit, mă readresez de data asta și celor care ne urmăresc și mai de aproape și cei care ne urmăresc prin intermediul mijloacelor media. Cred că cel mai potrivit lucru legat de o sărbătoare este să încercăm să recitim măcar acasă textul Evangheliei care s-a citit în biserică, la care am participat. Deci, auzim Evanghelia, ni se oferă o predică explicativă, dar când ajung acasă să mai citesc o dată textul respectiv. Și motivul pentru care în publicația noastră Credința și Fapta, care a ajuns la numărul 1008, pare mi se, Ne uităm. 1008. Da. 1008, suntem cu apariție neîntreruptă din 2002 și cu ajutorul Bunului Dumnezeu anul ăsta vom serba de Sfânta Ecaterina, vom serba 20 de ani de apariție neîntreruptă. Arhiva completă se găsește pe site-ul parohiei. Deci noi avem arhiva pe site completă a acestei publicații. Eu să știți că am vrut să fac un calcul de câți ani apare, dar mai încercat odată un calcul matematic și nu mai a ieșit, așa că m-am oprit. Ei, vreau să spun că această recomand, de exemplu, pentru ziua de azi să se citească acest capitol al doilea din Cartea Faptele Apostolilor, pentru că acolo găsim lucruri foarte interesante pentru viața noastră. Dacă citim Sfânta Scriptură doar pentru a ne informa, doar pentru a ne oferi un orizont cultural, doar pentru a înțelege anumite lucruri, e un act meritoriu, dar e insuficient. Sfânta Scriptură trebuie să o citesc pentru ca să o trăiesc. Asta ne învață pogorârea Duhului Sfânt. Suntem la sărbătoarea Duhului Sfânt. E Duhul adevărului, e Duhul libertății. Duhul libertății, Duhul adevărului, îl trăiești abia atunci când pui în practică ceea ce vorbești. Dacă una vorbim,
alta facem, alta gândim, cum se practică de altfel. Și am În libertatea de a o societatea face sau modernă, nu. Și avem libertatea, bineînțeles. De fapt, noi ne înrobim nouă înșine. E cea mai periculoasă înrobire. Vezi? Toate războaiele au ca scop suprem libertatea sau eliberarea. Noi am trăit această experiență a eliberării și de multe ori au venit să ne elibereze când unii, când alții, începând din perioada popoarelor migratoare și tot slavă Domnului. Am vrut, n-am vrut. Dar exercițiul acesta al libertății, adevărata libertate, o ai abia atunci când te educi pe tine să nu te înrobești ție însuți. E o lecție pe care nu o putem primi decât numai prin Duhul Sfânt. Duhul Sfânt, în fața Duhului Sfânt totul e transparent. Nu mai există, n-ai ce să ascunzi acolo. Nu poți, până și de conștiința mea pot să ascund anumite lucruri. Am conștiința adormită, care nu le vede. Sau am conștiință absorbită de explicații sterile. Toate aceste modalități ne fac să ne permit să trăim încă în minciună. Ori în fața Duhului Sfânt totul e adevăr. De asta îl și pomenim Duhul adevărului. Și e foarte important ca fiecare rugăciune să înceapă cu această invocare a Duhului Sfânt, care ține, dintre toate cultele creștine, ține de specificul ortodox. Rugăciunea ortodoxă începe întotdeauna prin invocarea Duhului Sfânt. De ce? Pentru că prin Duhul Sfânt, zice Sfântul Apostol Pavel, creatura este adusă în starea de a se apropia de Dumnezeu cu suspine negrăite. Adică un dor față de Dumnezeu. Ați vorbit de Sfânta Scriptură și e bine să o avem în casele noastre și să o citim. Azi am avut binecuvântarea de a rosti cuvântul de învățătură aici la Bucium, în cadrul Sfintei Liturghii, și spuneam, poate o afirmație ușor curajoasă, că adevăratul autor al Sfintei Scripturi este Duhul Sfânt, care i-a inspirat pe cei care au scris. Prorocii au fost inspirați, înțelepciunea lui Solomon a fost inspirată, psalmii lui David când a scris psalmii din psaltire pe care o citim noi și așa, a fost inspirat, Evanghelia după Sfântul Apostol și Evanghelist Matei, Marcu, Luca. Nu în sensul unei dictări, n-a venit Duhul Sfânt să-i dicteze Sfântului Apostol Luca ce să scrie, dar i-a înțelepțit, i-a inspirat ca să iasă adevărul De fapt, nu numai ceea ce scrie omul, și mă refer la Evanghelie. Tot ceea ce facem noi este o lucrare a Duhului Sfânt prin noi. Noi suntem niște instrumente. Spunea Mântuitorul Iisus Hristos și o vorbea la timpul viitor. Nu vorbea la timpul prezent. Vorbea la timpul viitor ucenicilor. Când veți face toate ale legii, să spuneți atunci, slugi nevrednice suntem. De ce? Adică să mă recunosc pe mine ca instrument al lucrării lui Dumnezeu, nu ca autor a ceea ce fac. Eu mut un obiect de aici până acolo. O fac, trebuie să o fac cu conștiința că Dumnezeu vrea ceva prin gestul ăsta. Cât ne-ar feri enorm de căderi în păcate și de erori dacă ne-am raportat la Dumnezeu în ceea ce facem, să ne recunoaștem mereu starea smerită de instrumente ale Duhului Sfânt prin care El operează în lumea aceasta bunătatea. Și să fim conștienți de faptul că Dumnezeu are un plan cu fiecare dintre noi. Da. Părinte, ultima întrebare. Deși uitându-mă afară plouă frumos, teoretic n-am putea ieși, așa că o putem extinde. A plouat și în timpul Sfintei Liturghii și paracliserul meu a venit și mi-a șoptit la ureche, zice, vedeți, Duhul Sfânt nu se coboară numai în limbi de foc, coboară și sub forma de picături de ploaie. Ce frumos. Da, aici a fost soare și tot ca o binecuvântare, așa am simțit-o. Am promis că va fi vor fi o oră întâlnirile noastre. Ultima întrebare, cumva și cu statul de concluzii. Duhul Sfânt este prezent permanent în viața noastră? Îl putem apropia
îl putem îndepărta? Se poate depărta de la noi? Duhul Sfânt e însăși viața. Duhul Sfânt este izvorul vieții. Spune Cartea Facerii că la creație pământul era netocmit și gol și Duhul Domnului se preumbla deasupra apelor. Știința a stabilit că viața a apărut din apă. Noi am luat etalonul din Sfânta Scriptură și am înțeles că, de fapt, viața este lucrarea Duhului Sfânt. Deci, Duhul Sfânt e însăși viața. Problema noastră nu este nici îndepărtarea lui Dumnezeu de noi și nici îndepărtarea noastră de Dumnezeu. Problema noastră este nefolosirea a ceea ce Dumnezeu ne pune la dispoziție prin Duhul Sfânt. Și asta cred că este, să spun așa, principalul criteriu după care propria conștiință, transformată în vierme, cum spune Mântuitorul, la judecata finală, ne va roade că am avut oportunități și nu le-am folosit. Vă referiți la Sfintele Taine? Mă refer și la Sfintele Taine. Mă refer și la exercițiul acesta personal al apropierii de Dumnezeu. Există acea revelație prin Sfânta Scriptură, există revelația prin Sfânta Tradiție, prin viața bisericii, dar există și o revelație pe care o primesc din exercițiul meu personal al apropierii de Dumnezeu. Dacă voi lua și voi încerca să aplic rețete, doar rețete, fără să stau și să mă gândesc la o experiență mea personală a vieții, asta nu ne va ajuta, nu mă va ajuta să mă mântuiesc. Cred că e sistemul RoAlert din biserică, da? M-am gândit că există ceva aici, un instrument sigur e care atunci când spun da. ce nu trebuie să aprindă, să pornește sistemul. Da. Deci Duhul Sfânt, practic, este Duhul cu noi? Sfânt e în noi, Duhul Sfânt lucrează prin noi, noi suntem cei care, de fapt, hotărâm cât din lucrarea Duhului Sfânt se transmite prin noi către lume. Pentru că finalitatea sau punctul terminus al lucrării Duhului Sfânt nu sunt eu. Eu de-abia atunci când am primit pe Duhul Sfânt, de-abia atunci mă înflăcărez pentru a lucra binele pentru alții. Duhul Sfânt nu pot fi, nu sunt eu destinatarul, eu sunt doar instrument al lucrării Duhului Sfânt în lume. O să închei pentru o imagine care mi-a plăcut în mod deosebit. Vrednicul de pomenire, metropolitul Bartolomeu, a zis așa, zice, biserica, știm, e o corabie. Da? Putem fi în corabie, putem să optăm pentru a nu fi în corabie. Corabia aceasta e zguduită de vremuri, de oameni, dar nu se scufundă, pentru că la cărma ei este Mântuitorul Hristos. Nu vă temeți, pentru că Mântuitorul este la cărmă. Fiul meu este la cărmă, ar spune Maica Domnului. Iar din spate, în pânze, suflă Duhul Sfânt, îndreptând corabia către mântuire, către finalul veacurilor. Părinte Mihai Mărgineanu, mulțumim din suflet că ați fost alături de noi. Cu mare drag, ar fi fost foarte interesant să discutăm poate și despre Duhul Sfânt și Duhuri, pentru că există multe aspecte. Am avut mulțumesc și eu pentru invitația adresată și eu aș vrea să închei cu o istorioară pe care am trăit-o personal și pe care o consider una dintre minunile pe care le-am trăit. Mi-au venit în vizită niște oaspeți din Serbia. Veniseră să se închine la moaștele Sfintei Parascheva. Sârbii sunt evlavioși în raport cu Sfânta Parascheva și i-am găzduit la noi. M-a impresionat atracția lor față de Racla Sfintei. Mi-era foarte greu să-i mai scot, că eu vreau să le mai ofer câte ceva, să viziteze orașul. Era într-o atracție. Am reușit să-i scot, în schimb, la Mănăstirea Agapia și la Mănăstirea Sihăstria. La Mănăstirea Sihăstria am intrat, ne-am închinat, era prin 96
Ne-am închinat, i-am lăsat să stea, să se reculeagă în biserică și stând mai în spate a venit un părințel tinerel și ne-a spus, vorbește Părintele Cleopa. Și atunci eu m-am dus la ei și le-am spus că cât mai stați aici și vă închinați, eu aș lipsi 10 minute că mă duc și eu să ascult un pic. Este un orator care vorbește, un predicator de aici, de la mănăstire. Zice, dar mergem și noi să-l ascultăm. Da, zic, el vorbește în românește, nu aveți ce să înțelegeți. E o chestiune care... Am mers, au venit după mine, nu m-au lăsat, s-au așezat și ei pe bancă, eu m-am așezat, erau băncile acelea multe așezate în fața casei Părintelui Cleopa și m-am așezat primul din margine ca să mă pot ridica și pe ei am pus, ei s-au așezat și ei tot primii din margine. Predica Părintelui a durat cam 2 ore, timp în care din 5 în 5 minute mă ridicam și mă întorceam la ei. Zic, mergem? Nu, stăm. Am stat 2 ore. Au ascultat predica. Și la urmă le-am spus, zic, eu nu știu ce ați înțeles, zic, dar a vorbit foarte interesant Părintele. Încercam să le explic, am încercat să... Zice, dar noi nu avem nevoie de traducere. Omul ăsta a vorbit extraordinar, am înțeles totul. Glasul la lie. Da, harisma Duhului Sfânt. Vedeți, lucrurile astea trebuie cunoscute și poate e un argument în plus pentru proiectul acesta care are și o a doua etapă. Ne-am dorit așa, poate reușim până la hramul din iulie să publicăm primul volum al gândurilor noastre de seară. E o echipă minunată și mare în spatele acestui proiect și vreau să vă spun, Părinte, că ne dăm seama de profunzimea acestor cuvinte și de profunzimea acestor întâlniri atunci când transcriem ceea ce se vorbește. Primele 20, vedem 20-25 de cateheze vor fi publicate în perioada imediat următoare. Mulțumim frumos că v-ați găsit timp. Știu că trebuie să fiți la o vecernie, dar o să ajungeți acolo. Ați găsit o soluție. Bine. Mulțumim frumos. Haideți să spunem și rugăciunea. Cuvine-se cu adevărat să te fericim pe tine, născătoare de Dumnezeu, cea pururea fericită și prea nevinovată și Maica Dumnezeului nostru, ceea ce ești mai cinstită decât heruvinii și mai mărită fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut, pe tine cea cu adevărat, născătoare de Dumnezeu te mărim. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Părinte binecuvântați. Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeu nostru, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin.